Hei, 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 sunt Vasile, bine v-am găsit și casa. Am făcut tavanul, o să facem mai suporturile, o se întunecă și o să dormim. O să fie bine. Am făcut să nu trebuie să o tăiem, nu cred că ne mai rămas mult. Da. Lucrăm două pieli, din piele o să-mi pot face și armură. Nu mai contează unde pun patul, nu mai pun roșu. Gata, două. Văd încă o văcuță, mă duc să o dau. E acolo-i. Deci oricum e luată dificultatea jos. Și o să dau și niște planks, adică wood. Când vin, îmi place să zic planks stânge. Hai să vedem câte lemne avem. 8 lemne. Mai trebuie 8 pentru un steak. 8 lemne. Așa. Avem un steak, mai trebuie peste un steak. Deoarece asta e mare. E frumos. Dar nu e așa frumos, că e cam cocioi liber. Să zicem așa. Nici că zicem și o omorâm. Nu mă... ce mă piscă? Pac. Pac, pac, pac. Și exact lățimea casei de 3. Și acesta o să fie... Urca și acolo. Acesta o să fie suportul ei. O să trecem dintr-o cameră în alta. Fără niciun deranj. Acolo jos poate că o să pun câteva chesturi sau ceva. Nu foarte multe. Am un steak și 16. Îmi ajunge cumva. Așa. Punem pe aici. Pe aici. Pe acolo mai trebuie și atunci grădim pe aici. Așa. În episodul trecut m-am gândit, dacă o să fie o cociobăliță, deci nu-mi prea plac cociobălițe. Așa îmi place să fie totul ordonat, frumos. Așa. O să fac așa, intrarea. O să mai trebuiască să mă duc să dau lemne. Multe lemne. Câte exact nu știu, dar
trebuiască multe lemne. Și să începem să punem geamurile. Tac. Și o să ne facem rost de scăuri pentru lumânări. Și mă știți voi de undeva, e sigur că mă știți. Că mă băgăți uneori. În mare nume Lord Axel. Am încă nu mi-am șters, am luat un nou telefon și nu mi-am știut adresa și ce nu mi-am știut parola. Și atunci am făcut un nou canal YouTube. Acesta este perfect. Aici o să punem. Aici o să punem. Cred că mai mărim. Nu știu. Dar o să mai mărim. Deci e mică ea în sine. Că e micuță foarte. Aici o să fie intrarea. Nu știu ciobălița noastră. Și mă duc să iau un pic de lemn, luăm o mică pauză. Ok, da, am revenit. Am tăiat 16 planks. N-am mai avut chef să stau. Stau când avea chef. Atunci stau 2 step-uri. Și e bine. Exact un step. Nu sunt prea sigur. Aici această ciobăliță. Ia să nu o chem cu ciobăliță, că nu e atât de urâtă. Numai că o să trebuiască să umplem chesturi. Nu știu ce și trebuie să fac. Opa. Era așa. Trebuie și pe acolo. Nu știu să fac un topor. Trebuie atât stângurile mele. Nu ce departe. Însă nu că am tăiat. Și unde mai găsesc strâns?
Acolo mai este un plin. Greu. Și oi. Și mă duc să iau nisip. Iau un stop de nisip. Dau un stop de lemn. Acum mă duc să dorm. Pac. 2 minute. Și acesta o să... Hei, da, am revenit să punem la copt un steak de nisip, că avem și aici un steak. Așa. Și ne-a mai rămas unul pe care îl punem acolo și e bine. Să ne ducem să ne aranjăm căsuța. Deci în camera asta o să ne fie patul. Aici apoi o să fie bucătăria. Acolo ne mai trebuie un plank. Ne ducem să o tăiem. Nu închidem ușa. Și apropo să vine să tăiem mai mulți planks. Topor de siguranță. Este lemnul de 7 parcă. Hai să te nu apare. Cred că l-am luat. Să mă duc în casă să dorm. Așa. Deci la casa asta oriunde avem nevoie de planks. Deci nu se poate ști. Torțe din saruchii din cap. 28, o să pun o torță aici. Camera asta e luminată, să fie și aici lumină. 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 Cât mai multă lumină, atât e mai bine. Fac și fain. Deci așa ți-ar fi ușor să faci. Păi numai în mine am făcut aproape nimic. Ne trebuie asta și ne trebuie asta. Să vedem că cu acesta nu prea avem mult succes. Și vreau să-l folosesc. Am o idee trăznet, pe care o să o adorați cu toții și ar trebui să termin episodul și v-am pupat, ceaules, adică ceaules, acum, ceapa, pa, pa.